Odată am mers împreună cu părintele Arsenie la peștera unde a trăit Sfântul Grigorie Palama, undeva lângă Provata, pentru a locui acolo. De vreme ce starețul lucra rugăciunea minții, nădăjduia că nevoindu-se acolo unde au pusnicit mari părinți niptici, să atragă ajutorul lor. După privegherea lor, cea de multe ceasuri, osteniți fiind, au mers să se odihnească. Starețul Iosif, după ce s-a odihnit, s-a sculat și a început din nou privegherea. Părintele Arsenie s-a dus într-un loc și s-a întors după câtva timp. Pe drum s-a înfricoșat, fiindcă îi auzea pe demoni în văzduh, făcând tulburare și strigând: "Ne-ai ars! Ne-ai ars!" Iar apoi au început să o cărască grosolan. Înfricoșat cum era, a alergat îndată la stareț. "Cine sunt aceștia care strigă așa?" a întrebat el, cu obișnuita lui simplitate. "Sunt ispititorii," i-a răspuns starețul. "Îi văd și îi aud, dar nu te teme. Vor pleca. Nu le place privegherea și rugăciunea noastră." La sfârșitul privegherii sale spre dimineață, când a adormit puțin, starețul a văzut în vis că niște porci sălbatici au intrat în Marea Lavră, care pe atunci era mănăstirea idioritmică. Dimineață i-a spus părintelui Arsenie: "Ispititorul a intrat în Lavra. Pregătește-te de ispite și de întristări." Și într-adevăr, dimineață au venit niște monahi lavrioți și le-au răspuns: "Să plecați de aici, înșelaților." Și i-au alungat. Toată averea lor era câte o capă groasă, pe care o avea fiecare cu binecuvântare de la niște monahi ruși. Și cu aceasta se acoperau iarna și tot pe aceasta o aveau ca așternut. De asemenea, avea un săculeț mic pentru posmal și o oală mică de cupru, în care fierbeau buruieni sălbatice sau bulbi. Când nu aveau apă, fierbeau zăpadă în crăticioara lor și după ce o fierbeau, o beau. Toate aceste obiecte le țineau cu ei chiar și atunci când urcau pe Aton. Iarna, datorită gerului cumplit, mergeau să se adăpostească în colibele lor de la Sfântul Vasile. De îndată ce trecea Paștele, începeau din nou căutarea din peșteră în peștera Sfinților Pusnici. Aceasta o făceau până în octombrie, prin neîncetata lor mutare din loc în loc și evitând întâlnirile nefolositoare. Au reușit să rămână necunoscuți multora. În acea vreme, pe la 1930, existau 6.000 de monahi în Sfântul Munte și din această pricină le-a fost ușor să se piardă neluați în seamă în mulțimea lor. Noaptea privegheau cu rugăciunea minții, iar în orele dimineții se odihneau. Starețul Iosif și părintele Arsenie l-au cunoscut pe egumenul Sfintei Mănăstiri Caracalu, pururea pomenitul stareț Codrat, care era un om al rugăciunii, îngăduitor, plin de dragoste față de săraci și pusnici. Nu lăsa pe nimeni să plece din mănăstirea sa cu mâinile goale. Starețul Iosif și părintele Arsenie, desculți și îmbrăcați cu niște rase vechi, veneau aici, iar el îi primea cu multă bucurie, dragoste și respect, dându-le tot ce aveau nevoie. Părintele Arsenie era un om simplu din fire, dar lucra virtutea ascultării cu o finețe și cu o acrivie de necrezut. O mărturie a acriviei cu care săvârșea ascultarea este și următoarea întâmplare. Odată, pe când cutreierau Atonul în căutare de pusnici sfinți, au auzit de un ascet renumit care se nevoia la mănăstirea rusească. Este vorba de Sfântul Siluan Atonitul. Așadar,
Tânărul ascet Iosif l-a întrebat pe împreună nevoitorul său: Părintele Arsenie, Părinte Arsenie, ce zici să mergem să-l vedem și pe acest ascet? Însă părintele Arsenie a refuzat politicos, iar motivul refuzului era că știa foarte bine rusește, de vreme ce crescuse în Rusia. Starețul Iosif însă nu știa și fiindcă părintele Arsenie se rușina ca el să vorbească, iar starețul să asculte, nu au mers. Ce ucenic minunat și adevărat! O tradiție a Sfântului Munte spune că există 12 asceți goi, care trăiesc ca fiarele pădurii, ascunși de toți oamenii, lipsiți de orice mângâiere omenească, predați cu totul purtării de grijă a lui Dumnezeu și având ca singură lucrare rugăciunea. Se spune că atunci când cineva dintre ei moare, aleg pe cel mai virtuos monah ca să ia locul aceluia. Starețul Iosif, împreună cu părintele Arsenie, i-au căutat pe acești pusnici goi ca să primească folos duhovnicesc și povățuire neînșelată, dar nu i-au găsit. Mai târziu au aflat că acești pusnici goi mergeau de mai mulți ani la eromonahul Cosma și se împărtășeau în fiecare sâmbătă. Părintele Cosma puznicea într-o chilie închinată Maicii Domnului. Odată la un hram, părintele Cosma, din nebăgare de seamă și cu îngăduința lui Dumnezeu, a descoperit acest lucru unor părinți. În sâmbăta următoare, când pusnicii goi au venit din nou și s-au împărtășit, i-au spus: fiindcă ne-ai dat în vileag, nu ne vei mai vedea niciodată. Atunci părintele Cosma a căzut la picioarele lor și le-a cerut iertare. Aceia i-au răspuns: să fii iertat, dar pentru că ne-ai descoperit, nu ne vei mai vedea. Și părintele Cosma a plâns multe zile, pentru că nu avea să-i mai vadă vreodată.